Meciul recomandat cardiacilor sâmbătă la Giurgiu, în ultimul meci oficial al Dunării din 2023. Formația pregătită de Andrei Nemțescu a obținut toate cele 3 puncte în prelungirile partidei cu FC Pucioasa, încheind anul pe loc de play-off. Asul din mână ca dunărenilor a fost Marinel Blaga. Cel mai experimentat jucător din lotul echipei giurgiuvene a intrat în minutul 77 și a reușit să dea lovitura când nimeni nu se mai aștepta. Sunt foarte bucuros că am putut să-mi ajut echipa. Am avut o săptămână mai grea, să zic așa, am fost puțin canrăcit și astăzi mister a decis ca să intru pe parcursul jocului. Dar totodată băieții au făcut o partidă foarte bună, având ținând cont că am jucat și în 10 oameni și vă dați seama, e puțin mai greu presiunea pe noi, trebuia să câștigăm neapărat și sunt foarte bucuros că mi-am uitat echipa să câștigăm cele 3 puncte. Dunărea a condus cu 1-0, însă a fost întoarsă de echipa din județul Dâmbovița în minutul 48. Gazdele au ratat un penalt în minutul 52, au egalat în minutul 60 și au rămas în 10 după o fază la care arbitrul a greșit flagrant, neacordând o nouă lovitură de pedeapsă pentru albaștri. Cu un om în plus, FC Pucioasa a putea da lovitura în minutul 85, însă Toni Constantin a respins in extremis o minge pe care scria gol. Același fundaș central a urcat în careu în minutul 90+2 și a reușit să ofere o pasă inteligentă pentru Blaga, care s-a desprins de lângă omul de marcaj și a împins balonul în poartă. Am trăit foarte intens meciul. Scorul arată că a fost schimbări de inițiativă. Atât noi am început bine, după care i-au revenit și în final, deși am avut un meci un nou mai puțin, am reușit să marcăm. Și se pare că ne facem meciurile astea, s-ar putea să ne placă astfel de meciuri. Cu un om mai puțin, normal că am sperat, pentru că nu e prima dată când câștigăm acasă. Numai că cred că am îmbătrânit vreo 5-6 ani astăzi. SCM Dunărea a început hotărâtă să rezolve meciul încă din primele minute, în timp ce jucătorii de la FC Pucioasa au așteptat momentul prielnic pentru a da lovitura pe contraatac. În minutul 22, Cătălin Bălțat l-a învins pe Ghițescu după o pasă luminoasă a lui Șerbănescu. Atacantul Dunării a marcat golul 4 în acest sezon, fiind cel mai bun marcator al nou promovatei. Replica echipei antrenată de Sică Bârdeș a venit imediat. Tiberiu Calofir, golgheterul dâmbovițenilor, a marcat după o fază superbă. Era minutul 33. Ultima fază importantă a primei reprize are loc în minutul 37, Ghițescu respingând în corner mingea șutată de la distanță de Șerbănescu. Actul secund este început mai bine de oaspeți, care după numai 3 minute reușesc să preia conducerea. Stanciu reușește să pareze șutul lui Enache, mingea ajunge la Simion, care nu iartă. Dunărea FC Pucioasa 1-2. În minutul 51, nou intratul Coșeru este agățat în careu de Brătucu, iar arbitrul Nicolae Breoi arată punctul cu VAR. Șerbănescu își asumă responsabilitatea, însă veteranul Ghițescu ghicește colțul și parează. Dunărea rămâne în atac și reușește galarea după o oră de joc. Mizdrescu șutează de la marginea careului, mingea este puțin deviată și scutură plasa. Așadar, gazdele au la dispoziție o jumătate de oră de joc pentru a mai marca o dată și a bifa cele 3 puncte. Dunărea forțează, Ghițescu respinge o nouă minge grea, iar golul plutește în aer. Numai că vine fatidicul minut 70. Șerbănescu driblează în careu, trimite spre Mizdrescu, însă mingea este atinsă în mod evident cu mâna de un fundaș advers. Arbitrul neavantajat de plasament face semn că nu a existat vreo infracțiune și lasă jocul să continue. Nici măcar nu a fost mâna lipită, așa cum domnul arbitru mi-a răspuns. Mâna a fost în 45 de grade și mingea se ducea spre poartă, plecase foarte bine, dar na, asta este până la urmă. Cu toții greșim. Șerbănescu protestează vehement și vede al doilea cartonaș galben fiind eliminat. Misiunea devine una imposibilă pentru Dunărea. Nu am văzut.
Andrei Nemțescu trimite teren toți jucătorii de atac, pe Blaga și ulterior pe Casaciuc, sperând într-o minune. Pucioasa trece pe lângă gol în minutul 85, însă jucătorii săi de atac tratează cu superficialitate faza, permițându-i fundașului central Toni Constantin să respingă în corner. Când nimeni nu se mai aștepta, vine și golul izbăvitor. Același Toni Constantin urcă, este găsit excelent de Coșeru, intră în careu, driblează scurt în lateral și trimite inteligent în gura porții, de unde Blaga marchează golul cu care Dunărea iernează pe loc de play-off. Trebuia să vină victoria la noi, un egal nu ne ajuta în clasament și am zis că ce o fi, ori luăm una și pierdem, ori o dăm și câștigăm și prindem play-off. Și a fost și norocul de partea mea, am driblat, m-am împiedicat și la început, dar s-a terminat frumos tot campionatul. Dacă mă întrebați de locul ăsta la începutul campionatului, nu știu dacă puteam să spun același lucru ca acum, dar ținând cont de rezultatele care le-am făcut în ultima vreme și pe tot parcursul campionatului, ne dă speranță că pe viitor putem să fim o nucătare în campionatul ăsta. A fost un meci greu, mă bucur că am marcat acolo și am făcut 2-2. Am simțit încă din a doua repriză de la început, am avut acele 2-3 ocazii periculoase, am luat gol, dar eu zic că n-am renunțat, am muncit, am alergat și am întors. Eu zic că meritat, am avut mult mai multe ocazii decât ei, am jucat mult mai bine decât ei și terminăm anul pe un loc de play-off bine meritat. A fost un joc echilibrat, dar ca și situație așa, noi am fost superiori. Ei totuși ne-au dat un gol, o fază construită din doi jucători, un contraatac și au reușit să ne egaleze. Da, a fost un joc echilibrat, până la urmă bine că am câștigat, era important să câștigăm, mai ales că jucam acasă. Cu victoria de sâmbătă, SCM Dunărea a încheiat anul pe locul 4, unul de play-off. În martie se vor disputa ultimele 3 meciuri din sezonul regulat, iar giurgiuvenii sunt la mâna lor. Dacă vor câștiga toate punctele, vor merge în careul de aș al seriei a 4-a.